în gară și ne-am luat două bilete de tren către Pistoia. Așa, au costat 9 euro pe amândoi, doar dusul. Și să vizităm orașul, să vedem ce e acolo. Urmează să urcăm în tren către Pistoia. Ăsta e trenul. Pistoia, străduțe foarte înguste, ca cea pe care suntem acum. Foarte multe piațete, foarte multe clădiri vechi din această marmură specifică zonei. Da. Și o vreme absolut genială. Da, e tare. Au fost cele 3 ore și puțin petrecute în Pistoia. Denisa, cum s-a părut? Am trăit 2 moduvence. Da. Așa, acum ne dăm către gară și o să luăm un bilet, 2 bilete de fapt, până în... Teatru. Așa, și acolo să mergem, să vedem... Cafeneaua pisicilor. Exact. Sper. Nu mai există. Da. Ordinario 3. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni.